De ani de zile, la malul Mării Negre se fac planuri de reabilitare a plajelor. O parte semnificativă din cei peste 240 de kilometri de litoral au fost afectați de procesul de eroziune costieră, care a diminuat suprafața unor plaje. Pentru a opri acest proces, România a avut la dispoziție peste 841 de milioane de euro, echivalentul la 3,8 miliarde de lei, fonduri europene, pentru unul dintre cele mai ample proiecte de infrastructură la malul mării. Vorbim aici de lucrări de reabilitare a plajelor, construirea de diguri și refacerea ecosistemelor marine, toate cu o durată de viață de 50 de ani. Am venit la mare pentru a înțelege ce părere au cei vizați în mod direct de acest proiect, localnicii și turiștii. Cum se va transforma litoralul românesc la finalul proiectului? Va fi cu adevărat protejat și înzestrat să facă față schimbărilor climatice în anii care urmează? Aflăm în acest reportaj. La baza proiectului de reducere a eroziunii costiere este un master plan la care s-a lucrat câțiva ani buni și la care au participat atât experți din mediul academic, cât și toate autoritățile abilitate. Adoptat în 2012, master planul urma să dicteze modul în care se schimba fața litoralului românesc. Florin Tătui, cercetător și conferențiar la Facultatea de Geografie din cadrul Universității București, explică cele mai importante puncte pe care le prevedea master planul. Documentul are vreo 470 de pagini fără anexe, da? Și acolo au fost în partea finală, erau propuse niște soluții tehnice potențiale de intervenție, erau evaluate opțiunile de, să spunem, management al acestei eroziuni și era făcută și o ierarhizare sau o prioritizare a lucrărilor pe termen scurt, mediu și lung. Și pot să vă dau și câteva exemple. Se propuneau diguri spargeval de larg, care practic să disipeze energia valurilor, astfel încât aceasta să fie din ce în ce mai mică atunci când ajunge la linia țărmului. Erau propuse niște epiuri îngropate, respectiv pinte de stabilizare, adică niște diguri perpendiculare, dar îngropate încă o dată, da, care să stabilizeze a treia propunere și anume înnisipări artificiale pe plaje. De exemplu, la Mamaia Nord s-a propus înnisiparea plajei în lățime de 50 de metri. În prezent, plaja are 80 de metri. Fac aici o precizare, zona Mamaia Nord a fost amenajată în prima fază a proiectului, deci nu în faza a doua despre care discutăm acum. Și următoarele exemple vor fi pe faza a doua. Mamaia Centru, propunere 70 de metri, realizat 250 de metri. Mamaia Sud, propunere 110 metri, realizat, chiar am măsurat, între 150 și 300 de metri. Balta Mangalia, 60 de metri, încă nu au terminat lucrările, nu știm. Dacă în prima etapă a proiectului, în perioada 2012-2015, zone precum Mamaia Nord și Tomis au beneficiat de intervenții în acord cu masterplanul inițial, lucrurile s-au schimbat odată cu a doua fază a proiectului, începută din 2015 și încă neterminată. Unele dintre zonele vizate de lucrări în faza a doua a proiectului au fost Mamaia Centru și Sud, Costinești, Olimp sau porțiunea dintre Eforie Nord și Sud. Este 12 și 34 de minute, suntem la intrarea pe una dintre plajele reabilitate din Mamaia, porțiune de plajă reabilitate din Mamaia, și o să vedem cât ne ia până ajungem aproape de apă. Reabilitarea plajelor din Mamaia în faza a doua a proiectului a stârnit cele mai multe reacții în spațiul public. Dacă, conform planurilor inițiale, plaja ar fi trebuit să aibă o lățime de 100 de metri, ea a ieșit în unele locuri și de 300 de metri. Am încercat și noi un experiment și am vrut să vedem cât durează să ajungem efectiv la apă după ce pășim pe plajă. Ei, este 12 și 38 de minute? Potrivit lui Florin Tătui, cercetător, în a doua fază a proiectului de reducere a eroziunii costiere nu s-a ținut cont deloc de specificul fiecărei stațiuni, ci s-a aplicat același șablon pentru fiecare în parte. Rezultatul? Încă o dată, trebuie să facem distincția între a aplica un calapod, a aplica o soluție Otova, oriunde, pe tot litoralul, cum se întâmplă, asta vedem că se întâmplă de la Mamaia până la 2 mai, unde se vor termina lucrările, aceea soluție. Diguri lungi, plaje late. Nu vedem o variabilitate cumva care ar trebui să existe în funcție de condițiile locale. Deci, punctual, puteam să facem, de exemplu la Mamaia puteam să facem un anumit sector cu o plajă de 300 de metri și să fi spus da, vrem să organizăm un campionat de volei pe plajă.
Și într-adevăr vrem să construim aici, în primii 100 de metri, vom construi un mini stadion pentru volei pe plajă, vom atrage competiții internaționale și așa mai departe. În altă zonă vom amenaja un areal pentru desfășurarea altor sporturi pe plajă și așa mai departe. Deci se putea gândi, chiar și într-o lățime de genul acesta, să spunem 200-300 de metri, punctual într-un anumit sector, se putea face un anumit management, da? În care să integrăm mai multe funcțiuni, fără să se intersecteze între ele și să gândim o dezvoltare, să spunem, sustenabilă pe termen mediu și lung. Dar nu peste tot. Nu cred că avem nevoie peste tot de astfel de plaje, atât de late, deoarece dacă mergem acum, cum spunea și dumneavoastră, plecăm din zona respectivă care este asfaltată, da? Și unde sunt și este și primul aliniament de construcții, avem un deșert, între ghilimele, dacă mi se permite, și după aceea apar primele beach bar-uri și după aceea șezlongurile. Ce se întâmplă cu porțiunea aia? Nu știm ce se întâmplă. Undeva de sus la ea, efectiv o vezi separată de restul Exact. activităților de pe plajă. Nu știm. Nu știm ce se întâmplă. Poate construi. Da, probabil că există interese în acest sens, să fie folosită pentru construcții chiar permanente, ceea ce este interzis conform legislației. Oamenii nu se plâng doar de distanța mare dintre intrarea pe plajă și apă, ci și de compoziția nisipului. Pe alocuri alcătuit doar din scoici tăioase pe care le simți atunci când calci. Nisipul care a fost adus în felul ăsta tocmai ca să mențină cât mai mult plaja și să protejeze împotriva eroziunii. Iar acest dezavantaj, să zic, cred că se poate foarte simplu rezolva printr-o alee de lemn sau chestia de genul ăsta care să meargă până la apă. Nu e singura locație, știți foarte bine, în Grecia sunt plaje cu pietre, nu e nicio problemă. Dar nu considerați că este o problemă faptul că înainte aici era un tip de nisip și acum este altceva cu o compoziție mai mare de scoici și poate un pic mai pietros? Deci nu e o problemă, e un lucru bun. Ca protejează împotriva eroziunii, mult mai bine decât nisipul fin. De dinainte? Da. Asta cred că e zonă de prosop, da? Dacă ar veni cineva să stea aici, cum ar putea să stea? Și întreb, fără să lamez, fără să nimic, sunt doar curioasă de apariția. Cu papuci. Aceasta este și cea mai mare problemă. Sedimentul inadecvat care a fost utilizat pentru nisiparea plajelor. În toate manualele de inginerie costieră, la capitolul acesta legat de nisipări, se spune foarte clar că este necesară utilizarea unui sediment cât mai apropiat de sedimentul autohton, deci cel care a existat nativ pe plaja respectivă, tocmai pentru a nu schimba comportamentul plajei. Și o să vă explic imediat ce înseamnă acest lucru. Ori, dacă noi eram obișnuiți la Mamaia, de exemplu, cu sediment, de ce era sedimentul acela așa fin? Deoarece este sediment danubian. Deci dacă veți lua o probă de sediment din cel care exista de la Mamaia și veți lua o probă de sediment de la Sfântul Gheorghe din Delta sau de la Sulina, o să vedeți că ele sunt foarte apropiate. Da? De ce? Este același nisip. Este nisip adus de Dunăre. Este nisip cu o granulometrie de 200 de microni. Asta înseamnă 0,2 mm, cu un conținut foarte scăzut de scoici și de aceea aveam plaja respectivă. Ori în prezent noi avem sediment cu o granulometrie mult mai mare, care se apropie de 800, 700, 800 de microni, deci undeva de 3-4 ori mai grosier sedimentul respectiv și cu un conținut mult mai mare de scoici. Sigur, se schimbă comportamentul morfodinamic al plajei, deoarece există o legătură directă între dimensiunea sedimentului și panta plajei. Este o relație de proporționalitate directă, în sensul că cu cât sedimentul este mai grosier, cu atât panta este mai mare. Turiștii se plâng de asemenea și de panta abruptă de la intrarea în apă. Cum evaluați tot așa din perspectiva unui expert într-un institut de cercetare modul în care arată acum plajele recepționate? Din punctul nostru de vedere arată excepțional de bine, că este exact ceea ce trebuie. Că ele adică profilul lor se va rearanja în mod natural în următoarea perioadă care înseamnă 3-5 ani și va fi perfect. Adică. Deci ce vedem acum să nu ne așteptăm că va arăta la fel peste 5 ani. În mod sigur nu. Și asta e un beneficiu. Este un beneficiu. Dar ce le spuneți celor care deplâng faptul că panta de intrare în apă este prea abruptă? Asta din ce cauză s-a întâmplat? Este prea abruptă, că este încă în acest proces de modelare. Și putem să facem un exercițiu foarte simplu. Gândiți-vă
cum era panta la Mamaia, cu sediment de 200 de microni, cum este panta la Vama Veche, tot natural, cu sediment de 460 de microni. Da? Deci la Mamaia aveam o pantă lină, toată lumea știe că mergeai sute de metri cu apă așa sub un metru, pe când la Vama Veche, cu o granulometrie de 460, avem o pantă mult mai mare. Mergi 5 metri și deja ai apă de 2 metri adâncime. Declarațiile acestea că în timp panta se va ajusta nu au niciun fel de temei științific. Deoarece dacă ai același sediment, panta nu are cum să se reajusteze. Permanent vei avea o pantă mare, permanent vei avea acele procese de cliffing în timpul iernii, noi le spunem scarpuri, acele rupturi. Dacă mergeți iarna după o furtună, o să vedeți Etaje de... exact, niște etaje și niște tăieturi, așa să spunem, în plajă, care pot avea chiar 1 metru. Deoarece sedimentul acesta este și neconsolidat. Adică având o mixtură de nisip cu foarte, foarte multe scoici, el este neconsolidat și automat vom avea în timpul furtunilor un profil de genul acesta. Deci practic se schimbă acest comportament, se schimbă panta plajei și atunci turiștii acum se văd în fața unei noi realități cu care vor trebui să se obișnuiască. Deoarece în ciuda declarațiilor celor de la Apele Române, care acum 4 ani spuneau că peste 2 ani se va ajusta plaja, acum 2 ani spuneau că peste 2 ani se va ajusta plaja și acest lucru încă nu s-a întâmplat, turiștii vor trebui să se obișnuiască cu noua realitate și cu noua pantă și cu noile riscuri care vin la pachet. Păi, în primul rând, risc de nec, deoarece în momentul în care ai o pantă mai mare, da? Deci un țăr mai abrupt, automat crește riscul de nec. Dar cum văd turiștii noile schimbări? Foarte lungă, dar pentru noi, pentru câteva zile, e acceptabil. De unde veniți? De la Ploiești. De la Ploiești. Veniți în fiecare an aici? Da, da. Și vă place acum de când au amenajat plaja? Mai sunt denivelări din alea, mai încolo ajungi până aici. Dar, în mod normal, pentru câteva zile v-am zis, e suficient cum este. E mai mult loc și nu mai așa aglomerat, nu mai... E mult mai ok. În anii trecuți cum a fost? Era aglomerat, era îngrămădeală, nu era ca acum. Cum vi se pare porțiunea asta cu scoici? De pe Ar fi plajă? fost bine să fie un pic mai nisip, să nu mai înțepe atât de rău, dar e bine. Vă încântă această distanță? Nu. Foarte mare distanța, dar ce nu-mi plac scoicile. Foarte multe scoici. Și nu poți să mergi cu piciorul liber. La nivel de condiții sunt mai bune decât ultima dată când ați fost, în 2016? Cred că e la fel. Cred că la fel a fost și atunci. Tot cu scoici care sunt foarte multe și te tai în ele imediat. Și ce faceți când veniți de acolo? Veniți încălțați sau cum? până aici. Atât. Și am zis, pentru 2-3 ore, pentru ce-ți dai 70 de lei sau cât e aici, că nu se merită. Deci în afară, dacă te duci, plătești doar consumația. Atât. E mult mai ieftin. Deci încălțat până pe plajă și Până la pe prosop. plajă și aici atât. Și la prosop, da. Și dacă aveți și nevoie mai la frumos. baie? Nu m-am gândit la asta. Nu m-am gândit la cât o să stau, 2-3 ore maxim. E puțin așa în valuri, este și în scară, nu este chiar ok. Am mai fost acum ceva timp în partea cealaltă unde sunt șezlonguri și acolo chiar este ok, este Și este ok mai și când îngrijită. intrați în și apă? când se intră în apă, da. Ați Este avut la fel ca și acum? Nu. Este ca și acum, doar că acolo este plaja mai lină, nu este ca aici, în valuri, așa să spun. Și la nivel de nisip vă deranjează ceva sau e tot ok? Puțin scoicile și la ieșire din apă, scoicile sunt puțin deranjante la tălpi. Și ce vă face să veniți în Mamaia chiar dacă nu e atât de bine pe cum v-ați plăcea? E stațiunea cumva mai animată și ai cam ce să faci pe aici față de celelalte din sud de acolo. Și la nivel de condiții pe plajă, ce v-ar plăcea să se schimbe? Nu știu exact, poate o toaletă undeva mai aproape, pentru că dacă e nevoie trebuie să mergi destul de mult până la hotel și un restaurant, nu un restaurant, un beach bar, dacă pot să spun așa, undeva aproape de unde poți să îți iei un suc rece sau altceva de băut. Turiștii care vin acum ca să meargă 200 de metri până la... În primul rând, nu sunt dotate plajele cu toalete, care toată lumea se plânge. Și în al doilea rând, de condițiile care le oferă Mamaia. Mamaia era pe la litoralul românesc, acum a devenit o ruină. Poate
e vizibilă cu ochiul care o vede toată lumea. Digul care aduce turiștii mai aproape de Pava Evanghelia, simbolul stațiunii, este și aproape de șantierul pe care în continuare se construiește. Cu toate acestea, accesul nu a fost îngrădit în niciun fel. Sunt în continuare turiști care vin să-și facă poze și pescari care profită de noile construcții, de noile diguri pentru a putea da mai ușor la pește. Acesta este unul dintre digurile noi construite pe plaja din Eforie Nord. Conform proiectului, ar trebui să protejeze țărmul de furtuni și alte fenomene meteo extreme. În stânga avem plaja veche cu nisip fin, care pare a fi mult mai populară printre turiști, în timp ce în dreapta avem plaja nouă, mult mai aproape de apă și care pare și un pic mai pustie. Gelu Vătămănescu, șeful salvamarilor din Eforie, consideră că intervențiile din stațiune au fost oportune, mai ales că zona de sud suferea de pe urma furtunilor, care înghițeau aproape complet plaja. Eu cred că este mai bine orice modernizare, orice aduce un plus, atât localității cât și turiștilor, cât și toată lumea are mai mult loc unde să se așeze cu prosopul, cu șezlongul, cu... Eu cred, din punctul meu de vedere, mi se pare ok, un lucru bun. Ați întâmpinat ceva dificultăți din cauza lucrărilor sau din cauza modului în care a ieșit proiectul? N-am întâmpinat dificultăți. Sunt oameni în anumite zone unde zic că Geamandura este prea aproape de mal, pentru că, într-adevăr, fundul mării este mai abrupt. Însă asta este datorită și curenților, a fenomenelor marine care, în urma furtunilor, modifică intrarea în apă. Totdeauna când sunt valuri mari, furtuni, se schimbă relieful. Cât de departe pot merge oamenii acum până la 1,50 m? Cam câți? Sunt zone unde se merge mai mult, de exemplu zona asta unde a rămas nenisipată aici unde suntem noi, de nu s-au făcut lucrări datorită portului, intrării în port, dar sunt zone unde sunt la 5 metri geamandurile deja, sunt destul de aproape, este apa destul de adâncă. Mie mi se pare un lucru bun, pentru că la Eforia Sud, de exemplu, aproape că nu exista plaje. Când venea furtuna și erau valuri mari, se ajungea până în faleză, aproape cu valul. Deci nu putea să se pună nimeni, nici măcar cu un prosop, nici măcar un șezlong, nimic. Nu se putea, dispărea toată plaja. Mai este un plus, este multă plajă, mulți oameni care pot să vină să stea în siguranță. Pe turiștii ajunși pe plaja reabilitată din Eforie Nord, nu pare să-i deranjeze foarte tare diferențele dintre ceea ce era și ceea ce este în prezent. E mai liniște. Vă deranjează ceva la plaja aceasta nouă? Sau vă place? Da, ne place. De ce vă place? Pentru că e liniște, apa e curată. De cât timp veniți aici? Este de câți ani la rând am venit? Da, e al 3-lea an când venim. Vă place mai mult plaja nouă? Da. Pe plaja veche ați fost? Da, am fost. Dar e mai aglomerat și aici e mai liniște. Cum vi se pare noua plajă din Eforie? Este bună, un pic scocile astea mai deranjează la picioare. Păi, văd că ați venit cu papucii. Da, am venit cu papucii până aici, că nu pot umbla. Nu se poate fără. Nu. De acolo deja nu putem umbla fără. Dar ce v-a făcut să alegeți plaja asta în detrimentul celei? Este mai liniște, mai muzică, nu-i atâta lume. În condițiile actuale ale plajei, veți mai veni aici? Dar bineînțeles, este un loc liniștit, nu-i muzică, nu-i aglomerat. Deocamdată Nu vă deranjează? nu, absolut. Acum asta n-au nicio problemă, că avem șlapi. E diferit nisipul de aici, de la Belona, de unde filmăm acum, de unde stăm de vorbă, față de celelalte zone nisipate. Poate în timp se schimbă calitatea. Totdeauna mi-a plăcut plaja asta. Și asta nouă acum? Asta nu stau aici, acolo îmi place, pe partea aia. Aia e ok, e mai alungit-o, e altfel, e diferență mare. În Eforie au fost construite și mai multe diguri pentru a proteja țărmul de furtuni, de fenomene meteo extreme. Ați văzut cumva o intensificare a accidentelor ca urmare a poate modului în care se formează noi curenți marini din cauza digurilor? Nu este o mare diferență, pentru că dintotdeauna au fost curenți marini aici la noi foarte puternici. Chiar s-au făcut și studii cu cerneală din aceasta eco, s-a aruncat și s-a văzut și forma curenților și curenții ăștia RIP, despre care se tot vorbește. Dintotdeauna au fost curenți puternici. Îi identificăm destul de repede. Suntem pregătiți să acționăm în orice fel de situație. Chiar și în furtuni puternice, în furtuni grele. Am scos mulți oameni, am salvat mulți oameni. Nu cred că este o diferență pentru noi.
noi. Atât din punct de vedere pentru siguranța costieră, eu cred că sunt bune digurile, pentru că după nisipare e posibil să sape marea și să strice la loc ce s-a nisipat. Așa cu digurile cred că sunt un lucru bun. Aceste fenomene se numesc rip currents și sunt pe orice fel de plajă, nu are nicio legătură cu structurile nou construite. Din contra, aceste structuri previn eroziunea. Deci gândiți-vă că aceste structuri au fost construite în urma unor modelări matematice, practic sunt ceva care ajută, nu sunt ceva care strică. Și un pericol viața cuiva. Nu. Deci nu considerați că nimic din ceea ce s-a făcut în acest proiect de reabilitare ar putea fi vătămător pentru oamenii care vin la plajă? Nu. Clar nu. Ce se întâmplă în momentul în care tu ai niște diguri foarte, foarte lungi? Se schimbă circulația curenților, deoarece în momentul în care valurile întâlnesc niște obstacole și având niște diguri de 400 de metri automat, acolo ai adâncimi mari, să spunem de 10 metri, valurile își schimbă direcția de propagare. Noi numim chestia asta difracția valurilor. Își schimbă direcția de propagare și atunci dacă ai două diguri care sunt foarte lungi și valurile, să spunem, vin din sud, între cele două diguri, din cauza faptului că ele se difractă, între cele două diguri, direcția pe care o resimțim noi pe plajă este estică. Deci chiar dacă valurile din larg sunt din sud, aici ele vor veni din est. Ce înseamnă acest lucru? Problema este că circulația aceasta estică favorizează apariția și dezvoltarea curenților de tip rip, care sunt foarte periculoși pentru înnotători. Nu e un chioșc, nu e o terasă, nu e nimic. Nici toalete, nici coșuri de gunoi, nici... Nu nisipul cu papucii, pe fel te tai la... E o investiție care, nu știu, iar eu prins bine. Și cu toate Ai prinde bine. ce v-a împins să alegeți porțiunea asta de plajă? Păi n-am știut că e așa. Am mai fost de 2 ori tot aici. Și ieșeam din balcon de acolo, aveam 30 de metri maxim până în apă. Acum mergi. Suntem în România, aici nu. Până una alta, digul pare un loc numai bun de a pescui. Proiectul de reducere a eroziunii costiere a fost împărțit în mai multe loturi, astfel încât să se lucreze în anumite perioade pe anumite plaje. Unul dintre aceste loturi este și cel din stațiunea Olimp, unde se lucrează chiar și în plin sezon estival. Și turiștii care vin să se bucure de mare și de răcoare au parte și de o vedere interesantă. Ce rămâne în urma celui mai amplu proiect pe fonduri europene de infrastructură la Marul Mării? Noi utilizăm acum niște metode anacronice, adică utilizăm metodele pe care le folosea Ceaușescu în anii 70. Această betonare, artificializare excesivă a plajelor. În țările civilizate nu veți găsi astfel de exemple, veți găsi doar în țările subdezvoltate, să spunem, poate din Africa, din Asia și așa mai departe. Nici de cum în Europa. Din punctul meu de vedere, protecția este realizată. Deci eu nu spun că plajele acestea nu protejează, că digurile nu protejează. Da, protecția este realizată. Dar trebuie să ne gândim cu ce costuri. Adică trebuie să ne gândim cu ce costuri materiale și trebuie să ne gândim cu ce costuri colaterale. Dacă ne referim la partea de turism, de estetică și așa mai departe. Nu cumva am fi putut obține aceleași beneficii cu mult mai puțin bani cheltuiți și cu mult mai puțin efort sau chiar beneficii mai mari? Aici cred că este întrebarea. Și eu cred că s-ar fi putut face acest lucru. Totul este supradimensionat. Dacă ar fi un cuvânt care să descrie lucrările acestea, eu cred că acesta ar fi cel mai bun, supradimensionat. Apele române dădeau decembrie 2023 ca termen de finalizare a lucrărilor de reducere a eroziunii costiere la Marea Neagră. Ele nu sunt gata în totalitate nici acum, doar o parte dintre loturi fiind finalizate și lucrările recepționate, precum cele din Mamaia și zona Eforie. Pentru că proiectul nu a fost gata la termen și banii alocați n-au fost folosiți în totalitate, Apele Române au fazat proiectul pentru perioada 2021-2027. Astfel, din noul exercițiu financiar vor mai fi alocate alte
de 500 de milioane de euro pentru terminarea proiectului, bani care ar fi putut fi folosiți pentru alte noi investiții. Toate lucrările din proiectul de reducere a eroziunii costiere ar trebui să aibă o durată de viață de 50 de ani. Cum va arăta litoralul românesc la finalul acestei perioade? Eu sper ca peste 50 de ani să nu fim în situația în care să vedem blocuri pe plajă. Adică să apară ca ciupercile niște construcții permanente în zonele care au fost extinse excesiv.